Inconștient a provocat un grav accident în această dimineață pe drumul național 1. Un șofer neatent a vrut să întoarcă pe linia continuă, dar nu s-a asigurat. O mașină care circula regulamentar l-a izbit în plin, iar apoi s-a răsturnat. Accidentul s-a produs în jurul orei 6:30 pe sensul de mers spre București, când un șofer a vrut să întoarcă pe linia continuă. Am semnalizat și m-am gândit că se poate trece. Dacă mă gândeam că e bordul rece, nu l-am lăsat, că nu stâmpie. Impactul a fost atât de puternic încât mașina care circula regulamentar, un autoturism de teren, s-a răsturnat, iar combustibilul din rezervor s-a scurs pe șosea. Eu veneam dinspre Ploiești, nena cu Opel-ul era pe banda întâi, a vrut să intre să alimenteze, că susține că a rămas fără benzină și mi-a tăiat față, pur și simplu, a vrut să întoarcă peste borduri. Ajunge aici și persoanele încarcerate deja erau scoase afară. A fost vorba despre o singură victimă lovită la șold, care a fost preluată de către ambulanță. Șoferul care a produs accidentul a rămas fără permis și va fi cercetat pentru vătămare corporală din culpă.